Într-un fel a fost bine că nu am testat-o aseară caldă și o să văd acum gustul rece, pentru că atunci când se răcește aromele sunt mai puternice. Zacusca este extraordinar de bună. Am să pun acum și din borcanul de anul trecut. Salutare oameni buni, sper că aveți o zi minunată și poftă de gătit. Eu sunt Sorin și astăzi vă invit să facem împreună zacuscă de vinete. O să fac rețeta clasică, ceea ce pentru mine înseamnă 6 kg de vinete, 3 kg de ardei capia și 3 kg de ceapă. Această rețetă este testată de mine, am făcut-o anul trecut, am și filmat un videoclip scurt. Videoclipul a strâns undeva la 120.000 de vizualizări și am zis că dacă tot s-au făcut atât de multe, să încerc să fac și un videoclip mai detaliat. O să mai filmez încă o rețetă de zacuscă, o rețetă cu mai mult ardei, care îi place soției mele și am să încerc să le pun pe ambele în aceea zi și o să pun link-uri în descriere cât și în colțul din dreapta al ecranului, indiferent care o să apară prima. După cum am zis, în această rețetă o să folosesc 6 kg de vinete, 3 de ardei capia și 3 de ceapă. Vinetele, ardeiul să le cântăriți înainte să le coaceți. Vinetele le-am copt pe un disc la foc iute, disc pe care înainte să pun la copt am presărat puțină sare mare. Vinetele se pot coace desigur și pe grătar sau pe o tablă, dar întotdeauna nu uitați să le coaceți la foc iute pentru ca acestea să nu se întărească. Când au fost gata, le-am pus înclinate pe o masă, le-am tăiat pe jumătate pentru ca acestea să se scurgă și le-am lăsat așa până a doua zi. Am continuat cu ardei capia, pe care la fel i-am copt bine pe același disc. Și când au fost gata, i-am scos într-o tavă, iar pe ei am preserat sare pentru ca aceștia să se curețe mai ușor. După care am curățat totul de coajă și am aranjat aici frumos în tavă. Bineînțeles, nu i-am curățat singur, am avut ajutor din partea soției, bunicii și soacrei mele. Mi l-au aranjat frumos în tavă, iar eu acum nu mai rămâne decât să le toc. Dacă preferați ca zacusca să fie mai fină, puteți toca totul la mașină. Această rețetă o să o toc la cuțit, iar următoarea pe care o fac pentru soția mea cu mai mult ardei, o să o toc la mașină. O să încep cu ceapa și am să încerc să o tai cât de mărunt pot eu, pentru că aceasta o să o călesc prima dată. Am terminat de tocat ceapa, mi-a luat ceva timp, aproximativ 15-20 de minute, timp în care am făcut și focul. Pe foc am pus un tuci încăpător de aluminiu în care am să pun o jumătate de litru de ulei. Ceapa. Un praf generos de sare, pentru că aceasta se moaie mai repede. O amestec. Și o las să se călească până când aceasta își schimbă culoare. Iar eu, între timp, am să toc ardeiul și vinetele mărunt.
Când ceapa este gata și și-a schimbat culoarea, eu am avut timp suficient să toc ardeii și vinetele, am să le pun și pe acestea. Pun o mână de piper boabe, câteva frunze de dafin și pentru un plus de iuțeală, dacă vreți, faceți la fel ca mine, eu pun 2 ardeiuți pe care îi tai puțin pe jumătate, iar la sfârșit am să-i scot. Amestec totul bine. Mai las totul aproximativ 2 minute, amestecând, pentru ca aromele să se combine. După care pun sucul de roșii. Am să pun deocamdată 1 litru de suc de roșii. Amestec. Am să mai pun încă 1 litru de suc de roșii, pentru că folosesc suc de roșii făcut în casă. Acesta nu este așa consistent ca cel cumpărat din comerț. Anul trecut am făcut 1 litru de pasată de roșii, cumpărat de la magazin, iar acesta mi se pare un pic mai concentrat, așa că la rețeta aceasta am pus mai mult suc de roșii făcut în casă și aștept ca acesta să se evapore și să vedem cum arată zacusca la sfârșit. O să pun acum și puțină sare. Am mai pus sare la început, nu am să pun foarte multă. O să pun acum puțină, iar la sfârșit o să gust și o să asezonez din nou. Acum nu mai rămâne decât să o las să fiarbă la foc mic, aproximativ 15-20 de minute, având grijă să amestec din când în când, ca aceasta să nu se prindă. Aseară s-a făcut târziu și nu am mai apucat să filmez restul rețetei pentru că nu m-a ajutat lumina pe care o aveam. Dar când zacusca a fost gata, am pus-o în borcane, am pus capacele și înainte să le sterilizez, am pus borcanele cu capacul în jos pentru 15-20 de minute. După care le-am sterilizat în apă și le-am pus într-o lădiță, le-am acoperit bine. Acestea sunt 2 dintre borcanele sterilizate deja. Mi-au ieșit 20 de borcane de 400 de grame. Am aici și un borcan din zacusca de anul trecut și aș vrea să gust din amândouă să văd dacă sunt diferențe. Într-un fel a fost bine că nu am testat-o aseară caldă și o să văd acum gustul rece, pentru că atunci când se răcește aromele sunt mai puternice. Zacusca este extraordinar de bună. Am să pun acum și din borcanul de anul trecut. Culoarea este un pic diferită la cea de anul trecut pentru că am folosit bulion din comerț, pasată de roșii, pe care am făcut-o acum este un pic picantă datorită ardeiului pe care l-am pus. La un moment dat am gustat și am scos ardeiul pentru că mi s-a părut destul de iute. Să văd cum este și cea de anul trecut și vă spun imediat. Gustul este la fel de bun și la cea de anul trecut. Într-adevăr, nu se simte atât de proaspătă ca aceasta făcută ieri, dar este normal. Un lucru este sigur, se păstrează un an de zile această zacuscă, poate și mai mult, și gustul este aproape la fel de bun ca la cea proaspătă. Oricum, 20 de borcane nu sunt multe, așa că dacă vă place zacusca, o să reușiți să le mâncați într-un an. Aceasta a fost rețeta de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like pentru că mă ajută foarte mult. Așa, algoritmul YouTube va recomanda videoclipul și altor persoane. Abonați-vă pentru că vor urma și alte rețete cel puțin la fel de interesante ca și aceasta. Și dacă vreți să mă susțineți în ceea ce fac, puteți deveni membri apăsând butonul de join. Cam atât din partea mea astăzi. Vă urez acum poftă bună și până data viitoare, numai bine!